să-ți spun cuvinte nerostite până acum. Lacrimi vor curge, dar nu mă vor opri. Mai stai doar o noapte și încă o zi. Și mi-e dor să mă pierd în ochii ei. Și mi-e greu, doare azi mai mult ca ieri. Vreau să pot să dau timpul înapoi. Vreau să știu că rămânem amândoi. Mă doare că a trecut atâta timp. Nu-ți pasă de iubirea ce o simt. Vreau să